ediția anterioară a emisiunii Vacanță și Terapie, ați fost invitați să serviți micul dejun alături de domnul Iulian, doamna Vasilica, Gabi și Roxana. A fost primul mic dejun al Roxanei în casa Vacanță și Terapie. După finalizarea micului dejun, doamna Vasilica v-a invitat să o însoțiți la un nou control, ca urmare a operației de cancer la sân suferită, control la care a avut parte de o mare surpriză, aflând că va fi fericita posesoare a unei proteze. Gabi a fost așteptat de către medicul stomatolog la o nouă ședință de tratament pentru reconstrucția danturii. Imediat după finalizarea tratamentelor, participanților din Casa Vacanță și Terapie li s-a pregătit o surpriză. Ei au fost vizitați de către un celebru astrolog care le-a realizat o analiză a problemelor de sănătate cu care se confruntă. În minutele următoare vă invităm să faceți cunoștință cu noul pacient al emisiunii Vacanță și Terapie, Vlad, un tânăr polițist care se confruntă cu o serie de probleme de natură stomatologică. El le va face o surpriză participanților din casă care servesc micul dejun și nu au fost anunțați de venirea noului pacient. Imediat după finalizarea micului dejun, domnul Iulian vă invită să îl însoțiți la un nou control ca urmare a operației suferită pe coloană în edițiile anterioare. Nici bine nu a ajuns în Casa Vacanță și Terapie că Vlad vă invită să îl asistați la prima lui întâlnire cu medicul stomatolog. Dornic să descopere frumusețile Istanbulului, Vlad profită de razele călduroase ale soarelui și împreună cu Cristina va ieși la o plimbare în parc. Seara ne readuce împreună în Casa Vacanță și Terapie, unde Gabriel se pregătește să își ia la revedere de la dumneavoastră. Cu ocazia unui nou început de săptămână, vă invităm să faceți cunoștință cu noul pacient al emisiunii Vacanță și Terapie, Vlad Buzățoiu, un tânăr polițist de numai 24 de ani, care a ales să-și slujească țara și cetățenii. Deși încă tânăr, Vlad a apelat la emisiunea Vacanță și Terapie cu probleme de natură stomatologică. Dar haideți să aflăm povestea tânărului nostru polițist. Bună, Vlad! Bine ai venit la emisiunea Vacanță și Terapie! Bună seara, mă numesc Vlad, am 24 de ani, locuiesc în municipiul Câmpina. Sunt de profesie polițist. Am urmărit emisiunea Vacanță și Terapie la Prima TV. Mi s-a părut o emisiune interesantă, care oferă șansa oamenilor simpli să-și trateze unele afecțiuni de sănătate la spitale de top din Istanbul. Acest lucru m-a determinat să aplic prin intermediul site-ului Vacanță și Terapie. Spre norocul meu am fost și selecționat. Datorită acestui lucru, acum mă aflu la Istanbul, unde sper că voi petrece câteva zile sau poate chiar mai mult, într-un mod plăcut. Voi vizita atracțiile acestui oraș încărcat de istorie. Vreau în mod special să văd Marele Bazar. Drumul de la aeroport spre Casa Vacanță și Terapie este unul aglomerat, dar cu această ocazie Vlad se poate bucura de priveliștea încântătoare a Istanbulului. Vlad le va face celorlalți participanți din casă o surpriză, întrucât nimeni nu știe de venirea lui. Un nou început de săptămână ne readuce împreună în Casa Vacanță și Terapie, unde vă invităm să serviți micul dejun alături de frumoasa noastră familie, care va avea parte de o surpriză. Sunt foarte fericit că am ajuns în final la destinație. A fost un drum destul de obositor. Din ce am apucat să văd, casa este superbă la exterior. Abia aștept să văd și interiorul. Sunt sigur că și interiorul este foarte frumos amenajat. Dar cel mai mult mă interesează să-mi cunosc noi colegi. Fraților, hai că iar am nimit-o. Bună dimineața, poftă bună să avem. Să dea Domnul. Și cum ați dormit azi noapte, doamna Vasilica, domnul Cucu? E, bine. Cam povestea. Gabi, și Gabi, că și Gabi Și să Gabi, dormești. tu, cu porumbei, cum ai dormit? Băi, cum vrei să dormi? Bine? Păi da, Mă dacă întreținam. i-a făcut o melodie la fereastră acolo, nu? O serenadă întreagă, nu doar o O melodie. serenadă, da, sigur. Nu, lasă că e bine. Am dormit foarte bine, m-am odihnit. Da. Da, m-am trezit.
foarte bine dispusă. Cum te simți aici în casa veseliei noastre? Mă simt foarte bine alături de dumneavoastră. Păi, dar încercăm și noi, că noi suntem mai bătrâni, dar ne dăm după copii. Sigur, și abia aștept să văd ce o să ne rezerve viitorul și ce surprize o să mai avem. Așteaptă-te că echipa este dotată cu așa ceva, cu surprize. Da. Noi în fiecare zi știm că mai urmează ceva. Am înțeles, da. Și ce o să facem astăzi? Păi, Abia așteptăm să vedem ce surprize o să avem. Păi aia e. astăzi ți-am spus, ți-am spus să mergem afară la Gabi, la- dacă tot mergem într-o plimbare, ne faci și o serenadă pe unde mergem. Aoleu, Știi chiar? că tu știi să cânti. Bună dimineața, lume nouă! Lume nouă! Dar cum de ai ajuns și nu ne s-a spus nimic? Nu știu Surpriză. nimic, bă, ce surpriză. Bine ai venit în casa se pricepe la noastră. așa ceva, la surprize. Da, sigur că Așa, da. bă, frate. Vasilica mă Da, vezi? chiar să nu știm nimic. Uite aici îți prezint. Bună dimineața, Cristina! Tu ești Cristina sau eu? Și acum Cristina? și restul colegilor. Așa, în ordinea Da. vârstei. Da, așa. În ordinea numelor Așa mi de se pe spune. tricou. Ia-mă pe mine primul dacă e în ordinea. Că domnul Cucu e mai tânăr ca mine. Da. Cristina, Haideți te să las te pe faci tine comod. să Mulțumesc, mergi cu doamna. băiatul să se spele și să-l Haideți invităm să te la faci masă. comod, să-ți arăt unde să-ți lași bagajele. Păi ne-a găsit chiar în toiul mesei. Dacă știam, făceam și noi o masă mai așa, dar vezi că a fost, v-am zis că surprize. Roxana îi pregătește un tacâm și noului venit pentru a-l invita la masă și pentru a-l ajuta să se acomodeze cât mai repede cu noua lui familie din casa Vacanță și Terapie. Haide, Vlad, cu noi la masă. Da, imediat. Hai, Chiar mereu fain. Noi abia așteptăm Păi să da. vedem ce vești bune ne aduci și din țară și să ne povestești despre tine. Vești bune, s-au mărit salariile cu 50%. Auzi, da, pensia cât s-a făcut? Pensia, Cu 2% sau 3, cât e? Cam greu de 4% am înțeles. De pensii nu știu. Nu știu. Asta e cel mai bun mă Tu te gândești la pensie, te gândești numai la voi internetul. N-ai bunici, n-ai ce, bă, ca să poți să, n-ai putut să te interesezi, nu? Am și bunici, dar Te gândești numai la Ce să... tineret? m-am gândit decât la salarii. La sala, da. Și cum a fost călătoria cu avionul? Călătoria destul de obositor. Cam matinală. Da. A fost destul de obositor. Obositor, nu? Da. Dar N-ai întâmpinat sunt... turbulențe, nimic? Nu. Nu? A fost N-ai prins, un zbor liniștit. Sunt bucuros că am ajuns în final Foarte bine. la această locație foarte frumoasă. Ne bucurăm că îți place. Da. Hai că încă n-ai văzut tot. Aia e. De Da, acum urmează. sunt convins. Abia acum începe distracția, o să vezi. Probabil ai nevoie Și de, terapie. de 2 vieți să vezi toate atracțiile din Istanbul, așa că nici nu mă gândeam că am văzut. E o minunăție totul. O să vezi că o să fie super. Și distracția și terapia în același timp. O să fii foarte mulțumit. Și cu ce probleme văduți la noi aici? Niște probleme stomatologice. Foarte bine. Se rezolvă. Se rezolvă. Da, sunt convins. Și Gabi tot în probleme de astea, așa că o să fiți Da. colegi. Facem două afară. De unde ești, Gabi? Din Ploiești. Din Ploiești? Eu sunt din Foarte Câmpina. aproape. Voi sunteți aproape vecini acolo. Da. Da, să că... O să fie bine, Animele bine. Vlăduț. În primul rând, atmosfera din casă și, deci, și surprizele care le fac echipa. Da, după cum vezi, suntem foarte veseli Da. de dimineață. Istanbulul este frumos, au zone unde o să mergi și o să vezi că totuși a meritat lucrul acesta de a veni aici ca să poți să faci tratamentul și să urmezi și ceea ce vor băieții să ne ducă să ne facă surprize. E frumos. Pentru mine, eu zic că fiind în vârstă, pentru mine mi-a schimbat viața complet aici, cu necazul care l-am avut. Și voi, tineri, o să mergeți, pentru că eu și domnul Cucu, noi am mai fost și în noiembrie și am mai avut o trupă, tot un băiat din Ploiești, Vali. Da. Tot băieți Așa. tineri au fost. Tineri și mergeau De viață, pe echipa, au fost și la bar, au fost și la Tineri și discotecă liniștiți, și peste da. tot. A fost o viață, erau tineri, erau frumoși, veneau cu ambianță în casă și tot timpul ne povesteau ce a Mă fost. spații, dar într cum te duce echipa la disco? Da? E frumos. Să strălucești acolo. Cât Vlad se bucură de primirea călduroasă în familia Vacanță și Terapie, vă invităm să îl însoțiți pe domnul Iulian la o nouă ședință de tratament ca urmare a operației pe coloană suferită.
Iulian se confruntă cu multiple dureri de spate care au început din anul 2002, când a fost operat pentru prima dată de hernie de disc la inelele L4 și L5. Din păcate, problema lui nu s-a rezolvat, iar în 2004 a recidivat pe piciorul drept. Din acel moment a început calvarul. A urmat tratamente, vizite la doctori, iar problema părea să se fi rezolvat. Însă nu cu mult timp în urmă, boala a recidivat și s-a extins și pe piciorul stâng. În primul sezon vacanță și terapie, domnul Iulian a suferit o operație de stern înfundat, operație necesară pentru intervenția chirurgicală ce a avut loc în edițiile anterioare. În urma întâlnirii cu medicul fizioterapeut în ediția anterioară a emisiunii, la recomandările acestuia, astăzi domnul Iulian va fi supus unui remene la membrele inferioare. Domnule Iulian, povestiți-le telespectatorilor noștri cum s-a desfășurat analiza la care ați fost supus azi. Dragilor, astăzi iar mi s-a întâmplat ceva frumos și să vă spun de ce. Zilele trecute am fost la doctorul fizioterapeut și după ce m-a văzut, bineînțeles, m-a controlat, mi-a făcut un control așa, nu zic sumar, m-a controlat peste tot. Tot așa, m-a întors și pe o parte și pe alta, cu ciocănele, cu fel de aparatură ce are domnul doctor. Mi-a recomandat să fac un RMN, EMR, cum spune ei. În fine, astăzi iată-mă că am făcut și acest EMR. Și să vă mai spun, eu am mai făcut EMR de câteva ori, am făcut, cred că 3-4 ori am făcut. Dar asta s-a întâmplat să fie altfel, adică ca poziționare, zic, în tubul ăla. Dacă până acum intram cu capul în tub acolo, de data asta am intrat cu picioarele în tub, pentru că EMR-ul ăsta era strict pentru picioare. Așa că domnișoara drăguță m-a așezat acolo pe suportul ăla. Bine că mi-a ridicat picioarele, mi-a pus ceva sub cap ca să am mai multă comoditate, să zic așa. Și să zic că, nu știu, preț de 5 minute sau 10 minute, nu știu exact, poate să fost chiar 15 minute, am suportat, în ghilimele spun, ciocăniturile la care tot se aud. De fapt, ce sunt alea? Verifică locurile bolnave ale corpului. Așa că, preț de 15 minute, am fost supus, tot așa în ghilimele, unor analize care sunt convins că doctorul de asta m-a trimis, fiindcă aceste analize îi arată dumnealui exact locul unde se întâmplă durerea sau cauza durerilor mele de la picioare. Cât domnul Iulian este sub stricta supraveghere a cadrelor medicale, vă invităm să îl însoțiți pe Vlad la prima lui întâlnire cu medicul stomatolog. Vlad pășește cu puține emoții pragul cabinetului stomatologic, unde domnul dr. Iuscan, împreună cu cele două asistente ale sale, așteaptă cu nerăbdare să-l cunoască pe noul pacient. Vlad, cum a fost drumul înspre cabinetul stomatologic și întâlnirea cu domnul doctor? Salutare din Istanbul, este prima zi în acest superb oraș. Astăzi am fost programat pentru un consult la doctorul stomatolog. Am trecut din partea asiatică a orașului în partea europeană pe un pod superb. A durat cel puțin 3 minute până am trecut podul cu mașina, vă dați seama cât de lung este. Am ajuns în cartierul Etirer, un cartier select din Istanbul, de unde este și amplasat cabinetul doctorului stomatolog. Am rămas impresionat de clădirile noi și foarte înalte construite în acea zonă. Am ajuns la cabinetul domnului doctor stomatolog, am fost invitat înăuntru, unde domnișoarele asistente m-au întâmpinat într-un mod călduros, m-au invitat să iau loc pe o canapea foarte confortabilă. Am fost servit apoi cu ceai. La câteva momente și-a făcut apariția și domnul doctor. M-a întrebat cum mă simt, m-a întrebat ce am vizitat din Istanbul. I-am spus că este prima zi, așa că nu am avut foarte mult timp să vizitez, să mă bucur de frumusețile acestui oraș. Mi-a spus că și dânsul a ajuns în România, că este un împătimit schior.
A fost în Brașov, unde a stat mai multe zile și a schiat. Mi-a recomandat să vizitez în Istanbul Hagia Sofia, Palatul Topkapi. Mi-a spus că adevărata fața a orașului este cea din zona Marelui Bazar și mi-a spus că dacă vreau cu adevărat să înțeleg Istanbulul, acolo trebuie să ajung, să mă bucur de tot ceea ce oferă micii comercianți ambulanți, să mă bucur de tot felul de delicatese care se găsesc în acea zonă, tot felul de dulciuri, tot felul de prăjituri. În minutele următoare, domnul Iulian vă invită să îi fiți alături. El va fi supus unui remene la picioare, la recomandarea medicului fizioterapeut care l-a consultat în ediția anterioară ca urmare a operației pe coloană suferită. În timp ce domnul Iulian este supus remeneului, Vlad profită de razele călduroase ale soarelui și împreună cu Cristina va ieși la o plimbare în parc pentru a gusta din aerul Istanbulului. Imediat după scurta plimbare, Vlad vă invită să vă spună cum a fost cea de-a doua parte a întâlnirii cu medicul stomatolog. Emisiunea Vacanță și Terapie vă invită să fiți prieteni cu noi și pe Facebook. Acolo veți găsi concursuri ale căror premii constau într-o excursie gratuită la Istanbul, dar și posibilitatea efectuării unui set de analize la unul din cele mai bune spitale din Turcia. Veți beneficia de tratament VIP, la fel ca și pacienții emisiunii Vacanță și Terapie. Premiul constă în transport VIP, cazare de lux și servicii medicale complete. Fii prieten cu Vacanță și Terapie pe Facebook. Emisiunea Vacanță și Terapie te invită să fii prieten cu noi și pe Facebook. Echipa Vacanță și Terapie este tot timpul acolo pentru a răspunde la întrebările tale. Alătură-ne pe Facebook și vei primi consultanță medicală legată de problema ta de sănătate, precum și informații despre cum îți poți menține un stil de viață sănătos și frumos. Te așteptăm pe Facebook în comunitatea Vacanță și Terapie. Domnule Iulian, spuneți-ne cum a decurs remeneul la care ați fost supus. Așa că v-am intrat, v-am spus, cu drag acolo, au început, zdrângăneală, câteva minute pe o parte, tot în același timp mai mă mișca, să zic, stăteam poate 2-3 minute, așa mă trăgea, iar mă mișca și în față și în spate, în așa fel încât cred că și-a făcut aparatul treaba, nu cred că s-a pus problema că nu-și va face treaba. După ce am terminat de-am ieșit din aparat, e bine că asistenta drăguță m-a ajutat, a văzut că eu sunt puțin așa, m-a ajutat să mă încalț, m-a legat la șireturi. Bine, eu pot să mă încalț, dar nu ajung să mă leg la șireturi. Așa că dânsa a fost foarte drăguță, m-a ajutat chiar să cobor, a fost drăguță, fiindcă m-a ajutat să cobor de acolo, eu nu prea aveam stabilitate așa, eram și puțin amețit, nu știu, nu mi s-a mai întâmplat, dar de asta a fost puțin amețit așa, nu știu, voi fi eu așa amețit, nu știu, dar când am coborât așa, parcă mi s-a părut, probabil că am stat și eu cu ochii închiși, n-am sesizat că am amețit puțin. V-am spus, m-a ajutat, am coborât, m-a condus până la ușa unde să mă schimb. Dar uitați să vă spun ceva, la remene, când intri trebuie să nu ai nimic metal la tine. Eu mi-am dat și vergheta jos și lănțușorul de la gât, până și curea am dat-o jos. Era o chestie și care nu am putut să-mi dau seama că se va întâmpla asta. Ochelarii am dat jos, că așa era un aparat care sesizează metalele străine, să zic așa, străine de corpul meu. Așa că a fost nevoie să le dau la o parte, nu m-a deranjat cu nimic, fiindcă niciodată problema asta nu mă deranjează. Le-am dat, când m-am întors, v-am spus, le-am găsit pe băncuța mea frumos acolo, mi le-am pus la mână pe fiecare în parte, m-am văzut, m-am aranjat cureaua la pantaloni, m-am aranjat puțin, avea o oglindă acolo, zic, ia să vă eu sunt ăla. Și după aceea am ieșit din camera, după ce m-am aranjat frumos, m-am îmbrăcat, exact așa, ca un bărbat care vine la doctor și un bărbat care se vrea elegant, să iasă elegant de la un consult medical.
Am ieșit pe urmă pe hol. Nu vă mai spun că pe hol am întâlnit mulți, cum se cheamă, asistenți, asistență să ai cuvântul, că am mai ușor, asistenți pe care îi cunoșteam de când am fost internat. Și toți, ce faci, Cucu? Nașă sunt Cucu, ne salutam, v-am spus, aici, în spitalul ăsta, e atât de drag să vii, fiindcă lumea nu cunoști, dar unii chiar te țin minte. Așa v-am spus, am văzut asistente care ne întâlneam jos, dar m-am întâlnit și sus cât am fost internat. Oameni drăguți. Nu mai spun de doctori care trec pe hol și toată lumea se uită, așa ca, să vă spun un secret, când merg pe holul ăla, toată lumea se uită așa, după mine și s-o întreba, ce nu fi ăsta, domnule? Dar ce e cu pacientul de la vacanță și terapie, care a venit să-și facă remeneu, l-am făcut, acum aștept, nu știu câte zile, sau probabil că remeneul ăsta nu trebuie așteptat, pentru că aici există un sistem, când faci remeneul, eu fiind în bază de date a spitalului, remeneul deja intră într-un program și imediat ajunge la doctorul care mi l-a recomandat. Așa că sunt convins că remeneul va ieși bine, adică bine în sensul că doctorul va putea să vadă exact ce se întâmplă și când va citi remeneul o să-mi spună, da, domnule, aici sau aici, exact cum mi-a spus doctorul când m-a operat la coloană. Mi-a spus, da, domnule, uite, aici e problema. Și așa a fost. Deci remeneul nu este un aparat care nu dă greș. El îți arată localizează locul unde este durerea. Eu îi zic rană, dar nu e rană, că e durere. Așa că, ce să vă spun, l-am făcut cu plăcere, aștept rezultatul. V-am spus, de fapt, rezultatul vine prin calculator, vine la doctor. Probabil că mă vor anunța băieții cu care am venit la control, mă vor anunța și vă spune, dom'le, mâine, poimine sau când o fi, hai să vedem rezultatul. Așa că aștept cu răbdare să văd rezultatul, fiindcă eu vreau să știu exact ce se întâmplă cu piciorul meu și vreau să fie bine. Cât domnul Iulian se pregătește de finalizarea remeneului, Vlad și Cristina se bucură de razele călduroase ale soarelui care se răsfrâng asupra Istanbulului. Pentru că sportul ocupă un loc important în viața pacienților, Vlad și Cristina au ales să își petreacă după amiaza cu câteva exerciții de sport care să-i ajute să prindă energie pentru întreaga zi. Cristina, cum a fost ziua de azi? Bună! Astăzi am avut o altă zi superbă în Istanbul și echipa Vacanță și Terapie ne-a făcut o mică surpriză și ne-am bucurat de o vreme foarte frumoasă. Dar acum, pe când să plecăm, vremea nu mai ține cu noi, o să înceapă, cred că, și ploaia. Și am făcut o plimbare prin Istanbul, unde am reușit să găsim o micuță distracție de care m-am bucurat împreună cu colegul meu, Vlad. Și am mers într-un mic parculeț unde era un parc atât pentru copii cât și pentru oameni mari, în care se aflau câteva aparate de fitness, un fel de fitness în aer liber și de care ne-am bucurat la fel ca niște copii. Și ne-am distrat de minune, deoarece am încercat toate aparatele și am fost foarte încântați că putem să facem și puțină mișcare în aer liber. Și ne-am și prostit puțin, dacă se poate spune așa. Am încercat să ne bucurăm de fiecare clipă pe care o petrecem la Istanbul și am început și o prietenie frumoasă care sperăm să dureze pentru o perioadă mult mai lungă și să vorbim și să rămânem la fel prieteni și după această experiență minunată. Vlad, cum te simți acum după o serie de exerciții fizice? Selam România! Vă salut din nou de aici din Istanbul. Astăzi echipa Vacanță și Terapie ne-a făcut o nouă surpriză mie și colegii mele Roxana. Am fost duși într-un parculeț foarte drăguț, care este amplasat în partea europeană a Istanbulului, undeva lângă foste reziduri ale cetății Constantinopolului. Parculețul era foarte drăguț, erau destul de multe persoane în el, care se bucurau de razele de soare care au fost în această zi. A fost o zi foarte călduroasă aici, acum se pare că s-a înorat, cred că o să și plouă.
dar nu mai contează pentru că noi deja am ajuns acasă, ne-am bucurat îndeajuns de soare pe ziua de astăzi. Mulțumim echipei Vacanță și Terapie pentru această nouă surpriză. Vă salut de aici din Istanbul, ne auzim cu bine, pa, pa! Înainte de începerea tratamentului, domnul doctor realizează o fotografie panoramică a danturii pentru a putea observa problemele cu care se confruntă noul pacient. Vlad, cum a decurs prima consultație la stomatolog? A început și consultul, am fost invitat într-o încăpere alăturată cabinetului. Domnul doctor mi-a spus că îmi va face o radiografie panoramică asupra danturii. Am fost de acord, a fost un procedeu care a durat câteva zeci de secunde. Apoi am fost invitat pe scaunul din cabinetul dânsului, unde am fost examinat. Dânsul mi-a spus ce probleme sunt în legătură cu dantura mea. Trebuie să vă spun că domnișoarele asistente îl ajută foarte mult pe domnul doctor. Există parcă o telepatie între dânsele și domnul doctor, se înțeleg efectiv din priviri, lucru care înseamnă că și dânsele sunt totuși destul de experimentate în ceea ce fac. Dacă nu este nevoie de prea multe vorbe pentru a ști exact de ce instrument are nevoie domnul doctor sau ce urmează să se întâmple. Am înțeles că la următoarea vizită la cabinetul domnului doctor voi începe și procedurile de tratament. Sunt nerăbdător, abia aștept să rezolv problemele de natură medicală. Acum mă voi îndrepta către casa Vacanță și Terapie, unde doresc să aflu mai pe larg poveștile celorlalți pacienți. Vreau să aflu de unde sunt dânsii, ce au reușit până acum să viziteze. Vreau să aflu dacă sunt mulțumiți de vizitele dânșilor la doctorii de specialitate. Vreau să aflu impresiile lor despre Istanbul. Mie mi s-a părut un oraș superb, un oraș foarte modern. Nu mă așteptam să fie chiar atât de interesant. Cam atât pentru astăzi. Salutare, să fiți sănătoși și ne auzim cu următoarea ocazie. Acum că prima consultație a ajuns la sfârșit, Vlad se poate bucura de timpul liber și poate să înceapă explorarea Istanbulului. În clipele următoare, domnul Iulian vă va povesti cum a decurs remeneul la care a fost supus, dar și ce alte recomandări a mai făcut domnul doctor. Seara ne readuce împreună în casa Vacanță și Terapie, unde Gabriel se pregătește să își ia la revedere de la dumneavoastră. Cât Vlad se îndreaptă spre casa Vacanță și Terapie nerăbdător să-și cunoască mai bine colegii, domnul Iulian vă invită să vă povestească ce recomandări a mai făcut medicul specialist. Nu vă mai spun că pe hol am întâlnit mulți, cum se cheamă, asistență să ai cuvântul, că mai uit eu, asistenți pe care îi cunoșteam de când am fost internat. Și toți, ce faci, Cucu? Nașă sunt Cucu, ne salutam, v-am spus, aici, în spitalul ăsta, e atât de drag să vii, fiindcă lumea nu cunoște, dar unii chiar te țin minte. Așa v-am spus, am văzut asistente care ne întâlneam jos, dar m-am întâlnit și sus cât am fost internat. Oameni drăguți. Nu mai spun de doctori care trec pe hol și toată lumea se uită, așa ca, să vă spun un secret, când merg pe holul ăla, toată lumea se uită așa după mine și s-o întreba, cine-o fi ăsta, domnule? Dar cine e cu pacientul de la Vacanță și Terapie, care a venit să-și facă remeneul, l-am făcut, acum aștept, nu știu câte zile sau probabil că remeneul ăsta nu trebuie așteptat, pentru că aici există un sistem, când faci remeneul, eu fiind în bază de date a spitalului, remeneul deja intră într-un program și imediat ajunge la doctorul care mi l-a recomandat. Așa că sunt convins că remeneul va ieși bine, adică bine în sensul că doctorul va putea să vadă exact ce se întâmplă și când va citi remeneul o să spună, da, domnule, aici sau aici, exact cum mi-a spus doctorul când m-a operat la coloană. Mi-a spus, da, domnule, uite, aici e problema. Și așa a fost. Deci remeneul nu este un aparat care nu dă greș. El îți arată localizează locul unde este
durerea. Eu îi zic rană, dar nu e rană, că e durere. Așa că, ce să vă spun, l-am făcut cu plăcere, aștept rezultatul. V-am spus, de fapt, rezultatul vine prin calculator, vine la doctor. Probabil că mă vor anunța băieții cu care am venit la control, mă vor anunța și vă spune, dom'le, mâine, poimine sau când o fi, hai să vedem rezultatul. Așa că aștept cu răbdare să văd rezultatul, fiindcă eu vreau să știu exact ce se întâmplă cu piciorul meu și vreau să fie bine. Nu vă mai spun că pe hol am întâlnit mulți, cum se cheamă, asistență să ai cuvântul, că mai uși eu, asistenți pe care îi cunoșteam de când am fost internat. Și toți, ce faci, Cucu? Nasă sunt Cucu, ne salutam, v-am spus, aici, în spitalul ăsta, e atât de drag să vii, fiindcă lumea nu cunoști, dar unii chiar te țin minte. Așa v-am spus, am văzut asistente care ne întâlneam jos, dar m-am întâlnit și sus cât am fost internat. Oameni drăguți. Nu mai spun de doctori care trec pe hol și toată lumea se uită, așa ca, să vă spun un secret, când merg pe holul ăla, toată lumea se uită așa după mine și s-o întreba, ce nu fi ăsta, domnule? Dar ce e cu pacientul de la vacanță și terapie, care a venit să-și facă remeneu, l-am făcut, acum aștept, nu știu câte zile sau, probabil că remeneul ăsta nu trebuie așteptat, pentru că aici există un sistem, când faci remeneul, eu fiind în bază de date a spitalului, remeneul deja intră într-un program și imediat ajunge la doctorul care mi l-a recomandat. Așa că sunt convins că remeneul va ieși bine, adică bine în sensul că doctorul va putea să vadă exact ce se întâmplă și când va citi remeneul o să spune, da, domnule, aici sau aici, exact cum mi-a spus doctorul când m-a operat la coloană. Mi-a spus, da, domnule, uite, aici e problema. Și așa a fost. Deci remeneul nu este un aparat care nu dă greș. El îți arată localizează locul unde este durerea. Eu îi zic rană, dar nu e rană, că e durere. Așa că, ce să vă spun, l-am făcut cu plăcere, aștept rezultatul. V-am spus, de fapt, rezultatul vine prin calculator, vine la doctor. Probabil că mă vor anunța băieții cu care am venit la control, mă vor anunța și vă spune, dom'le, mâine, poimine sau când o fi, hai să vedem rezultatul. Așa că aștept cu răbdare să văd rezultatul, fiindcă eu vreau să știu exact ce se întâmplă cu piciorul meu și vreau să fie bine. Consultația domnului Iulian a ajuns la sfârșit. Acesta se poate îndrepta spre Casa Vacanță și Terapie, unde va avea loc cina dată în cinstea lui Gabi, care se pregătește să își ia la revedere de la cei din Casa Vacanță și Terapie, dar și de la dumneavoastră. În această seară vă invităm să serviți cina alături de doamna Vasilica, domnul Iulian, Cristina, Vlad și Gabi. Este ultima cină în Casa Vacanță și Terapie a celor 5, deoarece Gabi se pregătește să își ia la revedere de la dumneavoastră. Așadar, aceasta este ultima seară care o petrecem împreună cu tine. Oh. Oh. Mi-a părut bine că ai fost alături de noi și ne-am bucurat să avem și o față nouă printre noi. Nu e așa, nu? Nu, necunoscută pentru noi în același timp și ne Asta pare e bine ceva. că ai fost alături de noi și am împărtășit aceste experiențe împreună Și mie mi-a făcut plăcere să mă aflu aici. și sper că ai reușit să-ți rezolvi problemele și sper să fie totul Cu bine brio, și cu pentru brio, tine. l-am rezolvat cu brio. Foarte bine. Oricum noi ne mai întâlnim, ne mai vedem. Da, ne Da, vedem da. pe Mai Facebook. povestim ce a fost aici. Păi, hai Să povestim mai ceva, de povestiți fapt. dumneavoastră, că nu Fiți mai atenți că eu din seara asta gata. Gata? Numai cu salată. Sunteți la Numai cu dietă? salată. Gata? Vreau să mă fac așa. Opa, ți-ai pus vreun gând, domnul Nu Cucu, se ce ai? poate, nu se poate, doamna Să Vasilica. intrați la faci? dietă Sănătate pentru e doamnă. ca orice. Păi dacă doctorul a zis că la coloană, Iată că să prima. și mai puțin Hai, mai subțire și din seara asta gata, am început cu salate. da, bine. La supele Bun. și numai puțin să-mi iau puțin de salată. Dumneavoastră puteți să-i dați, eu trec pe salate, gata. Am Putem hotărât. să Uite și mâncăm, mi-au. nu? Uite, eu mi-au și... Și Gabi, Da, cu da. ce impresii pleci tu din casa noastră de aici?
O impresie foarte plăcută, mi-a plăcut foarte mult să fiu aici. Bravo! Mi-a plăcut că am fost primit foarte cald Hai. și m-am bucurat de prezența fiecăruia de aici. Și noi de Și noi tine. la fel de Și prezența noi ta. pentru tine. Mă bucur că... Noi te-am considerat ca și copilașul nostru, eu și domnul Cucu, pe voi toți, de fapt. Că așa spune, când vin copiii, când vin Micii noștri copiii. de familie, da. Noi suntem bătrâni de familie. Da, eu m-am plecat și cu un frate și o soră acum. Așa e în Foarte programul ăsta. bine. Ia spune, Gabriel, problema medicală, ai pus-o la punct. Asta e cel mai important. E rezolvată de tot. Asta e cel mai important în programul ăsta. Ne bucurăm Păi că da, ai și reușit venim, să mă bucur că rezolvi. plec satisfăcut Foarte și bine. problema rezolvată. Așa am venit și că- noi cu încredere. Da, am și venit. Și așa o să plecăm în de Basilica. Mergem acasă Beton, de ton. beton. Armat. Hai. Nu râde că o să intre în pâine. Da. Și atunci să te Să vedem. intru la feliat, da. Și atunci să te vede pe tine. Gabi, când ai cântare la Ploiești, te rog, mă suni. Să ne chem și pe Ne noi. chem și pe noi, de ce să nu? Ești Măcar primul să ne pe care trimiți te o evident poză. listă. Oricum șansele Am de a înțeles vă că suntem întâlni acolo voi aproape doi. cu locatar, pe normal că smart. vii. Dacă Ne nu chem vii, să ai vin cu aplauz. mașina după tine. Stați aproape unul lângă altul. Ne chem să ai aplauzele noastre. Uite, suntem cât? Patru. Păi da. Patru și au mai venit și alți mică prieteni noștri. echipă. Tot așa și... Te aștept în live să cânti. Eu în momentul când Nu mai încep, Facem încep cântarea, eu mă anunț și pe mine că vin la cumnatul și vin cu nepotul meu și te vedem. Ne mai întâlnim dragă cu inimă. toți atunci. Da. Abia așteptăm Da. să te vedem cântând live din și abia nou. aștept să mă văd cântăm live. Da. Ai fost, știi locul? Adică ne-am N-ai cum să nu lungit, știi. lungit la vorbă de... Da, nu, chiar da, am fost de vreo 2-3 ori. De două, Eram trei și eu ori. acolo. Da? Da. M-am văzut, cânt bine. Îmi place. E bun. Dacă ți-e place, Oricum ne înseamnă că pare și noi. bine că Și nu te ne pare simți bine că cu A noi. fost bine aici. Acum mergem să ne mai uităm și la televizor. Mai încolo începe Da. programul nostru ăla Preferat, care ne da. mai zbănțim puțin așa. Asta fără să știe nimeni. terapia nu mai de vrem. grup, da. Nu trebuie să știe nimeni, Așa nu ne că- află nimeni așa că acum acum. mergem la televizor și mai vedem. Nu știe nimeni, decât toată țara. Mai vorbim Hai. puțin, Bine, să hai ne să mai mergem. luăm rămas Gabi, bun noi și- spunem drum bun, numai bun, bine. hai. Poți să ne și pup dacă vrei, că Cu e cea voie. mai mare plăcere. Poți să începi cu domnul Cucu. Așa. Noi spunem drum bun, numai bine și noi ne mai vedem. Cât participanții din Casa Vacanță și Terapie se bucură de timpul petrecut împreună, echipa Vacanță și Terapie vă mulțumește că ați ales să vă începeți săptămâna alături de noi și vă invită și mâine la o nouă ediție Vacanță și Terapie, unde doamna Vasilica vă propune să o însoțiți la o nouă consultație pentru a vedea cum a decurs operația de cancer la sân suferită în edițiile anterioare. Tot mâine, Vlad, noul pacient al emisiunii Vacanță și Terapie, vă invită să îl însoțiți la cea de-a doua ședință de tratament la medicul stomatolog, în timp ce Cristina vă așteaptă să vizitați alături de ea Muzeul Istoric Panorama. Gabi își va lua la revedere de la dumneavoastră, însă nu înainte de a vă împărtăși ce a însemnat pentru el această experiență. Echipa Vacanță și Terapie vă mulțumește că ați ales să fiți alături de noi și vă așteptăm și mâine la o nouă ediție. Până atunci vă dorim să aveți parte din plin de sănătate. Sănătatea ta este importantă. Vacanță și Terapie oferă suport medical pentru cei care au nevoie de el. Poți să ne scrii la info@vacanțășiterapie.com sau să ne suni la 031 229 4665 și vei primi sprijinul nostru. Nu ezita să ne contactezi. Sănătatea ta este importantă.